Tu te comporți aiurea și nu știu ce să faci cu comportamentul ăsta în viață. Sper să-ți fie bine la Nu mai face atâta morală, că ea chiar nu înțeleg, scutește-mă. N-am ce să vorbesc cu ea. Ești îngrozitoare, îngrozitoare. Repeți mereu să fiu politicoasă, de la ea nu te uiți. Nici măcar nu mă bag în seamă, nici nu se uită în ochii mei. Poți să-mi spui și mie acum ce s-a făcut femeia asta? Te-a invitat politicos la toaletă și tu cât stăm? Ce întrebare că nu ai? vreau să intru la ea în casă. Păi vezi că ești nesimțită? Da. Seamă perfect cu maică ta. De la mine n-ai luat absolut nimic. Nu o băga pe mama, că n-are nicio legătură. Ba, are, din păcate chiar are. Mama nu face facultatea la 35 de ani pe banii și contactele tale, da? Bine, hai, lasă jos. Da. Zi și mie, tata, de când n-am mai stat noi doi singuri împreună? Ce mai știi tu așa de viața mea? De fiecare dată când vreau să fiu doar eu cu tine, e și ea aici. Păi, Ilan, tu ești sănătoasă? 3 ani de zile nici măcar nu mi-ai răspuns la telefon. Nu puteam să-ți răspund. Cum adică nu puteai să-mi răspunzi? Nu știu, n-am putut să-ți răspund la telefon. Și oricum n-ai insistat niciodată Ce destul. n-am insistat? Vreau și eu să stau la o discuție cu tata meu fără persoana asta, care nu e maică mea. Ei, uite, eu acum putem să stăm de vorbă. Nu acum! Ce n-am insistat? Nu mi-ai răspuns la telefon, la mesaje. Nici măcar de ziua mea nu m-ai sunat. Și să știi că am așteptat. Vreau și eu să fiu... Da, era treaba ta, tu ești copilul în ecuația Păi tocmai asta. eu sunt copilul, nu e treaba mea. Vreau să fiu și eu cu cineva. Dar nu vreau să fiu sigur. Am dreptul ăsta. Da. Egoistul. Da, mulțumesc. Singur, cu plăcere. Vreau să fie foarte clar. Femeia asta face parte din viața mea. Și vreau să o respect. Dar Înțelegi? și eu nu fac parte din viața ta? Cu ea poți să stai singur, cu mine nu poți să stai singur. Bine, hai că n-ajungem la nicio concluzie. Hai să spui salut. Te rog să te porți civilizat. Copilul ăsta nu e nicio... Salut! Salut, Bună! te rog. Salut! Deschizi tu portbagajul, te Da. rog? Uitul ăsta? Să fii, te rog, atent să nu strivești aia în spate acolo. Ușor. Mersi. Sigur nu vrei la baie? Lasă-o în pace. Iată, am vreme 2 săptămâni, da? Dă mesaj când aterizăm și te sună când ajungem la hotel. Da? Ușor, ușor, nu ieși pe stradă, mama. Stai să ne asigurăm.